Eu nu măsor niciodată apa și făina atunci când fac mămăligă. Dar la mine regula de bază atunci când fac mămăligă este să dau plita, focul la maxim, apoi adaug făina încet când e focul foarte mare și adaug făină până văd că începe să se îngroașe foarte, foarte ușor și mă opresc. Apoi dau focul foarte încet și las să fiarbă la foc minim. De obicei, prin metoda asta, iese foarte bine mămăliga, dar câteodată pun prea multă făină, se întâmplă și asta. Și atunci, pur și simplu, mai adaug puțină apă și totul se rezolvă. Noi dimineața mâncăm foarte târziu și de obicei, mai ales în vacanțe, îi întreb pe copiii mereu ce vor să mănânce, pentru că rămân eu fără idei și atunci trebuie să mai îmi spună și ei câte o idee. Mami vreau cereale sau ochiuri sau omletă, dar micul dejun pe care mi-l aduc eu aminte din copilărie este tocană, așa îi spunea la noi în zonă, tocană, care este mămăligă, tocană cu ratută și usturoi. Deci se face o mămăligă, o omletă separat, prăjită în ulei puțin și se face un mujdei de usturoi. Asta era mâncarea preferată a bunicului meu. El mi-l aduc aminte și acum cum își prepara el usturoiul de fiecare dată, pentru că mămăliga asta cu omletă nu se putea mânca fără usturoi. Și era un lucru care nouă nu ne plăcea deloc, și anume faptul că el punea și oțet în mujdeiul de usturoi. Lui îi plăcea foarte mult cu oțet, să fie acrișor, așa, bun. Acum însă pun și eu un strop de oțet doar pentru amintirea lui. În sfârșit, avem ouă de la găinușele noastre și sunt foarte bucuroasă. Suntem doar 3 persoane acasă, eu și copiii. Și atunci nu am să fac decât... Câte ouă zici tu să fac, Sofia? 4, 5. Crezi că ne ajung? 4, 5, fac 6. Când mergeam în vacanțe la ei, acum îmi aduc aminte mirosul acela de mămăligă și de ratută, omletă de dimineață. Și pe bunicul mi-l aduc aminte cum curăța usturoi și îl pisa și îl prepara el. Întotdeauna el își prepara usturoiul pentru omleta cu mămăligă. Sau ratuta cu mămăligă. Și el curăța usturoiul, bunicul, și îl prepara pentru că vroia să se asigure că pune oțet. Dacă nu îl făcea el, bunica mea nu punea oțet pe mujdeiul de usturoi. Dar dacă era preparat de bunicul, atunci sigur avea și oțet. Sofia, ție-ți place mămăliga cu omletă și usturoi? Da, e foarte bun. Da... Doar dacă este din asta, dacă nu, dacă este mujdei de usturoi, da. Dacă nu este, nu e așa de bun. Nu e așa de bun. După părerea mea, acest mic dejun este foarte sănătos. Are usturoi, ouă de casă de la găinile noastre, mămăligă, ingrediente simple și sănătoase. Și sunt foarte bune atât timp cât le place copiilor. Am avut foarte multe dispozitive din astea de pisat usturoiul și toate s-au rupt. Toate. Ori iese usturoiul foarte grunjos de acolo, prea, bucăți mult prea mari, ori toate mi s-au rupt aici la îmbinare. Dar au rezistat foarte bine, e cel mai bun. Chiar dacă e vechi, chiar dacă e urât, au rezistat cel mai bine și sper să reziste mult timp de acum încolo.
uităm de picătura de oțet. Gata, copii! Puneți voi farfurii? Nu o să se iei pe scaunul, Sofia, schimbă scaunul. Ia, apă. No!